Bună ziua, frumoasele mele fecioare, mă bucur foarte mult să fim împreună. Etalarea este pentru luna ianuarie 2024, felicitări! Vă doresc un an nou prosper și foarte multă sănătate. Haideți să vedem mesajele tarotului pentru cei ce s-au născut cu soarele, luna, ascendentul, Venus, nodul nord în fecioară și pentru cei interesați de o fecioară sau de un fecior. 7 de spade. Moartea la rădăcină. Moartea e o transformare, moarte și renaștere. Vreau să le văd pe toate, înainte să mă pronunț. Victorie, asul de spade. Superb. Peste care vine regina de spade. La rădăcină este luna, cartea racilor. În spate e cavalerul de bâte. În cap este 3 de cupe. Frumos. În fața ta 10 de monede. Fantastic. Prosperitate, abundență financiară. În poziția ta 6 de monede, dar de bani, ajutor, caritate, generozitate. Celălalt, cavalerul de cupe, o invitație, o propunere. Surpriza sau frica este nu regele. Aici scrie regele sfânt, este eremitul, e cartea ta, fecioara. Și ultima carte este pajul de spade. Este finalul, să-i spunem, cu moartea asta. Și fii atent, sub moarte e diavolul. Natură, zice. Natură. Deci, posibil să se încheie sau tu să închei sau să nu vrei să transmiți mai departe o travă. Deci cum este un ciclu foarte toxic, deci ca o prezență, că este în gândurile tale cu pajul de spade, că este în cuvintele tale, că e în relațiile tale, că este, nu știu, mediul înconjurător, se încheie cu această o travă, prezență, așa, ca o vrajă, să-i spunem. Și există un ciclu natural al purificării, înțeleg eu aici. Bătrânul sau bărbatul cu acel copil de mână sunt lăsați să plece. Da? Avem această fântână, care este fântâna vieții. Și diavolul care punea capcane să prindă urși. Și cum ești într-o capcană, nu mai pici într-o capcană, că e o capcană a gândurilor tale. Există natural acest proces de purificare, de regenerare al corpului nostru prin respirație, nu? Că dăm afară dioxid de carbon și plantele îl transformă în oxigen și ne-l dau nouă înapoi. Dar poate că e mai mult de atât cu diavolul. Poate că este într-o cantitate foarte mare de venin. Așa cum remediul nu e atât de simplu. Dar tu îl identifici, așa cum știi că chestia asta îți face ție rău. Oricare, este metaforic vorbind. Da? Nu trebuie neapărat să fie o substanță. Este poate o substanță în spațiu, da? În
poate este psihic, ceva ca un atac psihic, psihologic, ca un țep așa, un țep. Și ori poate să fie că chestia asta te epuizează, ți ia energia. Acum tu, primul pas este că tu înțelegi, deci ți se aprinde beculețul aici. Și luna, da, luna aici vorbește tot despre lucruri așa confuze, ca și cum tu intri într-un haos, ca și cum ai multe obiecte în jurul tău sau multe energii amestecate, e multă confuzie și asta îți blochează al treilea ochi. Și acum tu te cureți de toată această, ca și cum ceața asta se evaporă. Și în sfârșit poți să vezi ceva. Ai sabia în mâna ta, adică trebuie să te decizi. Trebuie să nu eziți, să fii hotărât, precum nu știu, un medic care taie cordonul umbilical când se naște copilul. Așa nu poți să te gândești prea mult. În viața noastră luăm foarte multe decizii. Tăiem corzi de-astea poate în fiecare zi, foarte des. Și toate aceste decizii ne formează nouă destinul. Deci aici este o decizie pe care tu trebuie să o faci și are treabă cu onestitatea, claritatea, cu o minte decisivă și cu dorința ta de a acționa. Pentru că poate mult timp n-ai dorit să acționezi, pentru că n-ai avut informații suficiente cu luna asta, dar pentru că e un ciclu care se încheie, luna plină arată că ceva e potent, este plin, e matur, se va arăta, ceva devine foarte vizibil. Și probabil că ăsta e un moment, aș spune, ca și cum e momentul. Moartea fiind o arcană majoră ce vorbește despre forțele inexorabile ale destinului, nu? Pentru că apare când vrea ea, nu când vrem noi. Ceva aici e pe cale să se întâmple foarte bun pentru tine, pentru că în viitor apropiat ai cartea asta. Monedele pe perete, adică familie, poate vorba de copii, te căsătorești sau te simți, ai o atmosferă bună în familie, pot fi moșteniri, toate aceste monede, bani care vin, mărire de salariu, ești promovat, o casă undeva unde îți place foarte mult, relații bune cu familia, părinții, copii, ajutor între generații, succes, foarte mare succes. Și dacă e singur, e succes financiar. Mulți bani care îți intră în bancă. În capul tău e o carte a bucuriei. Ești hotărât să găsești această bucurie, să găsești starea asta care te face să dansezi, să te simți ascultat, să te simți între prieteni, îți dorești colaborarea asta, îți dorești să bei vinul ăsta, să dansezi, cum am spus, te simți bine, să socializezi, să fii împreună, nu să fii supărat, nu să fii mânios, nu să fii nervos. Aici toată lumea este relaxată, destinsă. Poate fi un mediu propice. Regina de spade cu asul de spade. Clar, ai standarde, trebuie să ai niște standarde. Regina de spade este o femeie inteligentă, vorba de multă comunicare. E cineva care spune adevărul, nu știu, nu e cineva care face chestii pe la spate, da? Dar
Ceva e cu regina asta de spade, simt să zic în etalarea asta. O să mai pun o carte peste regina de spade. Să vedem. Ce taie ea aici? Poate tu trebuie să iei o alegere cu care nu e lumea de acord în momentul ăsta. 5 de spade, da, așa simt să spun că e o renunțare, ori este un conflict, e o tensiune aici. Poate că trebuie să existe cineva care împacă niște persoane. La tine poți fi tu această femeie în albastru care împarte, e generoasă, dă cui crede ea că are nevoie. Da? E cartea generozității, a darurilor, adică poate că vei primi o ofertă extraordinară. Când dai, nu te gândești ce face celălalt cu ce îi dai tu, nu? Așa cred eu. Atunci când dăruiești ceva, tu trebuie să o faci din toată inima fără să ai gândul ăsta, dar ce face omul ăla cu ce îi dau eu? Nu e treaba noastră. E problema celuilalt ce face, ce alege să facă cu ce tu i-ai dăruit. Că vezi că tipul ăsta care e cu spatele are ceva ascuns la spatele lui, în sensul că poate el nu are nevoie neapărat de ajutorul, să dă mai sărac așa. Dar nu e așa de sărac, pe cât poate este femeia cealaltă, așa cum ea poate chiar are nevoie de acest ajutor. Aici e o carte a reciprocității, o carte în care tu cântărești foarte bine niște lucruri. Am așa o senzație să spun că un rege se transformă într-un cerșetor, ca și cum e o poveste când prințul se transformă, își pune niște haine așa oarecare pe el și merge așa în lume și nimeni nu știe cine este el, nu știe ce rang are. Sau tu, poate că ești cineva foarte cunoscut și alegi în ianuarie să fii în serviciu celorlalți, poate să ai așa un job, toată lumea se întreabă, dar ce faci aici? Nu? Ca și cum karma ta e foarte bună cu 10 de monede și 6 de monede. Adică prin multă modestie, da? Ca acest rege sau ca acest om care ajunge așa la un succes mare, îmi vine să zic, asul de spade, cu 10 de monede. Și acum își dă seama că trebuie să învețe din nou ca un copil, să fie modest. Ceva se reia aici în povestea ta, ca și cum o iei de la capăt, ești un novice, ești un începător, ești un inițiat. Ți-ai dori foarte mult acest început, probabil că ai mai multe resurse în acest moment, adică e de bun augur începutul ăsta, dar trebuie să înveți. Și prințul ăsta, sau regele sfânt, e deghizat. Cineva e deghizat aici. Poți avea niște realizări, pentru că regina de spade are multă experiență, prin suferință. Suferința ți-a dat niște lecții de o valoare inestimabilă și probabil că aici tu înveți să ierți și să nu perpetuezi un ciclu, poate un ciclu al toxinelor, un ciclu, ierți, ca și cum aici tu trebuie să ierți ceva, să ai o energie foarte înaltă, cu 3-ul de cupe, adică tu să te gândești poate la binele comunității,
regele, tot îmi vine să-i zic regele, dar el nu e regele, este eremitul, dar scrie aici regele sfânt. Eremitul are tendința de a fugi din lume, de a se retrage. 10 de monede cu 3 de cupe arată că ești implicat în viața celorlalți, în viața societății sau ești implicat, adică un adevărat rege nu se retrage, este pus la punct toate informațiile, ajută, contribuie. Poate că de multe ori îți vine să te retragi, ca și cum vrei să mergi să servești la templu, să te duci la mănăstire, să stai de unul singur. Poți să faci asta o oră pe zi, să faci o plimbare de unul singur. Deci ai nevoie să îți încarci bateriile și să-ți întregești aura. Poate să dormi singur, puțin, măcar, nu știu, o dată pe săptămână. Și cum trebuie să-ți întregești așa o energie. Bun, hai să vedem ce este cu celălalt. Cu propunerea. Vine un cavaler aici, călare pe un cal alb. Pleacă un alt cavaler, călare pe un cal maro. Ăsta e mai aventurier, e pus pe descoperire. Nu are răbdare. Iar celălalt este plin de emoție, dramatic, e posesiv, e gelos, e poet. Are multă inspirație. Poți să fii foarte curtat. Poți să întâlnești un semn de apă, pește, rac, scorpion. Poți să întâlnești o fecioară. Regina de spade ar putea să fie vărsător, balanță, gemeni, că ai treabă cu zodiile astea. Cavalerul de bâte, un semn de foc. Dacă ai avut un conflict cu cineva, nu perpetua acest conflict. Ieși din conflict. Poate că e cineva rău de gură, regina de spade, spune lucrurile așa câteodată de te ustură. Poate că tu ai avut așa o manieră foarte tranșantă, dură de a pune problema. Dar aici e solul de pace, cu o năframă în vârf de băț. Aici este pace, adică persoana asta nu are arme. Da? Are o cupă. E o cupă, un trofeu. Primești un trofeu. Deci e vorba și de un trofeu. De o bursă, de un premiu. Poate ca și cum o cursă, un joc. Hai să punem niște cărți peste celălalt. Cine vine cu propunerea? Cine este cavalerul de cupe? Arată ca și cum se pregătește un eveniment. Nu? E aici ca și cum e un templu, da? Ceva legat de templu, de un spațiu sacru, de un ritual, de o cununie religioasă, barza, nu? Poate e nașterea unui copil. Vești bune. Anulare. Doamne ajută. Vești foarte bune, a zice eu. Deci, peste cavalerul de cupe, 3 cărți. Voi pune 3 cărți peste 6 ăsta de monede cu generozitatea și 3 cărți peste pajul de spade. La rădăcină ai din nou 3 de cupe. Cartea asta a bucuriei împărțite, da? Sau a
unui grup în care oamenii sunt foarte fericiți. Vedem ce zic sirenele. Dacă te regăsești în povestea asta, poate vrei să vezi continuarea ei pe site-ul meu www.veratarot.com. Acolo tragem mai multe cărți și aprofundăm mesajele. Avem așa, anduranță, keep going, continuă, deci nu renunța. Ești într-o cursă aici. Miza e foarte mare. 10 de monede. Și viziuni. Clar viziune, vezi, călătorii în afara corpului. Imagini probabil care îți vin în vis. Luna. Trebuie să interpretezi visele, adică nu le lua, știu eu, exact așa cum vin. Ele poartă un mesaj clar și tu trebuie să stai să descifrezi mesajele pe care le primești în vis. Poate că e un vis cu ochii deschiși. Poate e o reverie. Viziune și anduranță. Deci ești într-un maraton. Probabil că ți se mai usucă buzele. Te simți așa în deșert, dar reușești, ajungi la finalul cursei. Ia să vedem. Ce a zburat aici? Atlantis. Dezvoltare rapidă, excelență, succes. Foarte frumos. Foarte frumos. Fecioarele au succes. Ca și cum e o civilizație care se dezvoltă foarte repede. Și cum ești omul din Atlantida aici. Dacă țineți minte filmul. Cu tipul, cu Bobby din... Bobby îl chema din Dallas. Țineți minte filmul ăsta? Când Bobby nota așa, avea membrane aici la mâini. Și cum era... Trăia sub apă. Deci succesul este în viitor apropiat. E o atmosferă bună în cuplul tău, în familia ta, în general. Și senzualitate divină, a face dragoste erotică. Wow! Te conectezi la senzualitatea ta. Scoate furoul, nu știu, desul. Bun, hai să mai vedem mesajele de la animăluțe. Da, îmi place. Păunul. Lasă să strălucească. Trebuie să te vezi. Trebuie să te arăți. Este simbolul sflătului pereche. Lasă să se vadă strălucirea ta. Nu te ascunde. Nu e un moment să te pitești. Și văcuța, miracolele sunt nesfârșite. Văcuța care atunci când paște, nu se întreabă când dă lapte câte guri hrănește. Ea asta face. Că mănâncă 10 oameni, că mănâncă, știu eu, 50 de oameni. Ea e fericită. Și cum împarte așa, fii foarte generos cu ceea ce ai tu de oferit. Și crede-mă că dar din dar se face rai aici. Vei fi și tu foarte plăcut, surprins și atins așa în inimă de prietenia, generozitatea, impactul pe care îl lași în sufletul celuilalt. Ca și cum faci o impresie foarte bună. Vei întâlni oameni săritori. Ești foarte susținut în tot ceea ce faci tu. Că sunt străini, că sunt prieteni. Bun. Vă aștept să vedeți extensia. Vă iubesc, vă mulțumesc. La revedere, pupici!